Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar pentru tine, pentru casă, în curând în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Ia să vedem. A început deja citirea, două cărți din suita bâtelor. 9 de bâte, regina de monede, 6 de spade. Eu ce văd aici este că tu te îngrijorezi mult prea mult pentru ceva anume. Mai văd pentru unii și o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Văd aici o femeie care mereu e pusă pe drumuri, e o femeie aici care mereu are câte ceva de făcut, însă văd aici o oarecare oboseală. Pentru unii chiar v-aș sfătui aici să fiți puțin atenți pe partea aceasta de supra-solicitare. Da? Uite, 9 de bâte poate să însemne și cineva care se simte obosit sau cineva care își păzește poziția, cineva care stă în gardă, cineva care își dorește foarte mult să mențină un anumit spirit în viața sa. Pentru tine avem așa, doiul de bâte, cavalerul de bâte pentru tine. Deci un moment aici în care eu te văd mai agitat sau mai agitată. De asemenea, mai văd, bineînțeles, și un moment în care e ca și cum încep să vezi lucrurile diferit. Pentru unii văd și niște vești care apar și care țin de o persoană care e foarte energică, e o persoană foarte grăbită, e o persoană care știe foarte bine cum să acționeze. Ce mai văd iarăși pentru tine e că și cum ai niște planuri pe termen lung și ești foarte entuziasmat, foarte entuziasmată, parcă abia aștepți să ajungi acolo. Unii poate vă pregătiți de o călătorie, alții din contra poate așteptați un răspuns de la drum lung. De asemenea, ce mai văd aici poate avea legătură și cu faptul că unii dintre voi aveți un proiect, da? Aveți ceva care vă entuziasmează foarte mult. Hai să vedem. 2 de bâte. Pajul de monede, 10 de bâte, da? Poate, uite, pentru tine, uite, e un moment aici în care cineva e foarte obosit, da? Poate cineva care a obosit să studieze, cineva care a obosit să fie la început de drum și ca și cum își dorește mai mult de atât. Da? Uite, poate să fie, uite, și că dai la spate un blocaj, da? Dai la spate ceva anume. Cavalerul de bâte, 8 de spade, lumea. Este o oarecare obsesie aici în legătură cu succesul, în legătură cu fericirea ta, dar ce văd eu clar este că acest entuziasm pe care tu îl ai te poate ajuta să atingi acel punct pe care ți-l dorești. Fie călătoria, fie relația, fie să te simți bine tu cu tine. Parcă e un moment aici în care lucrurile se mișcă așa pe repede înainte. Pentru casa ta avem doiul de spade. Pentru casa ta văd aici pe cineva care nu știe foarte bine, da? Ce comunică. Poate e cineva care, nu știu, ține pentru sine anumite informații, dar mai văd și o persoană care are de luat niște hotărâri și nu prea știe cum anume să acționeze. Să vedem încă un mesaj pentru casa ta. Și avem așa, 6 de cupe, cavalerul de spade. E o persoană mai dură, mai rece pe care o văd aici. Poate pentru unii este vorba și despre o persoană mai copilăroasă din fire. Nu neapărat este o persoană tânără, cât mai degrabă e cineva cu suflet de copil. Cineva care, știu eu, e foarte gânditor. Fie la agitația pe care tu o ai, fie poate tu ești gânditor sau gânditoare la agitația unei persoane din jur, poate pentru unii a fost aici o ceartă cu persoana iubită sau cu un copil și atunci lucrurile astea, știu eu, au dus totul la tăcere. 6 de monede. Da? 6 de monede. Uite, ceva legat de bani, văd eu aici. Da? Ceva legat de bani, ceva legat de partea aceasta materială. Poate, știu eu, unii așteptați niște cumpărături pentru casă, da? Sau poate aveți niște discuții în legătură cu cheltuielile.
În curând 7 de spade, în curând ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine. Văd aici o persoană care se simte lăsată deoparte. Tot 7 de spade poate să reprezinte și o persoană care e mai dură din fire, poate să reprezinte și cineva care minte. Avem asul de spade, nebunul și îndrăgostiții. Wow, o legătură cu zodia Gemeni avem aici, mai avem zodia Vărsător. Pe neașteptate, uite, o decizie care se ia. E o decizie bruscă, poate are legătură cu un cuplu sau poate are legătură cu o alegere importantă între minte și inimă. Și ce mai văd aici? Uite, parcă e cineva care, nu știu, e foarte diplomat din fire. Dar, repet, poate e cineva care fuge de niște responsabilități. Da? Pentru unii poate să fie, nu știu, și un mesaj fulger pe care cineva vi-l dă și după aia dispare. Da? În viitor avem 6 de cupe. În viitor avem aici o relație bună, fie cu un copil, fie cu o persoană dragă. Tot în viitor văd aici și faptul că e posibil să cunoști pe cineva, asta mă refer la dragoste, dar pentru alții văd aici și o relație foarte bună pe care o puteți avea. Uite, poate chiar cu cineva de prin apropiere. Și ce mai avem aici? Avem 5-ul de bâte, regina de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Tot în viitor aici poate să fie, uite, și o persoană care e ceva mai dură. Poate să fie vorba despre o femeie care nu e foarte sufletistă sau o femeie care e mai agitată din fire. E o femeie care este cumva mai dură, aș spune eu. Doiul de cupe în viitor. Deci e cineva care are probleme în cuplu, cineva care are probleme cu o persoană dragă. 3-ul de cupe. Uite, în viitor, nu știu, poate să fie o mică petrecere, o mică întâlnire pe care eu o văd aici. Ce nu știi tu? Aoleu, judecata. Ce nu știi tu? O decizie mare care s-a luat undeva anume. De asemenea, ce nu știi tu? E ceva legat de un personaj suspus. E ceva legat de o persoană care ia niște decizii. Uite, poate să fie o decizie la nivel înalt care se ia și de care tu nu știi. Poate să fie, nu știu, și o revedere, ca și cum, nu știu, se pregătește o întâlnire, nu știu, un bloc în familie undeva anume și poate tu nu știi despre lucrurile astea, dar mai văd, bineînțeles, și cineva care judecă, da? E o persoană care judecă foarte mult pe ceilalți, e o persoană care își dorește foarte mult să spună lucrurilor pe nume, da? Poate să fie, uite, și un moment karmic pe care cineva îl trăiește. Și aici avem Marea Preoteasă, Pajul de cupe, deci niște discuții interesante legate de un copil, legate de o persoană mai tânără, legate de o persoană suspusă, e ceva legat și de sfera aceasta a secretelor. Șapte de spade. Cineva care spune niște secrete în jurul tău sau un dușman ascuns, așa cum am spus. E un personaj aici care minte, care le învârtă pe toate părțile. Regina de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Ce nu știi tu? Deci aici poate să fie vorba, atenție, de o persoană foarte energică, da? Poate să fie o rivală. Da? E o persoană, nu neapărat rea, dar e o persoană care îi place foarte mult să strălucească, să fie în centrul atenției. Și atunci când nu este în centrul atenției, e complicat. Zece de cupe. Uite, poate e ceva legat de ideea de familie, poate e ceva legat de ideea de dragoste. Uite, avem cavalerul de bâte. Deci e vorba de un cuplu aici în jurul tău care, știu eu, are probleme sau care se ceartă sau au niște discuții complicate.
Pe neașteptate, 8 de bâte, pe neașteptate niște mesaje pe care le primești, apeluri telefonice, pe neașteptate, văd aici cu 8 de bâte, o persoană foarte energică, o persoană care vorbește mult, vorbește repede, dar ce mai văd eu este și o rezolvare ca prin magie. E o rezolvare foarte, foarte rapidă a unei situații. Pe neașteptate, ia să vedem. Pe neașteptate avem așa, 8 de cupe, magicianul, da? Cineva care dă la spate, cineva care renunță la un anumit lucru. Este vorba despre o persoană care știe ce își dorește. Uite, avem așa 9 de spade pe neașteptate. E o persoană stresată aici, da? E cineva care își face tot felul de gânduri, tot felul de planuri. Nouă de monede pe neașteptate. Poate niște discuții ciudate care au loc legate de bani. Ia să vedem noi. Niște negocieri rapide. Ia uite, avem hoțul și bârfele. Ei, pe neașteptate, niște bârfe, niște discuții aici legate de sfera financiară. Și avem vizită, gânditorul și jucătorii. Da? Deci, niște discuții ciudate legate de, cum să zic eu, legate de o întâlnire. Și în cadrul unei întâlniri. Mai vreau un mesaj. Și avem bani mulți. Deci niște discuții ciudate legate de bani mulți. Da? Legate de partea aceasta materială. Și ce o să te mire? Spânzuratul. Da? O legătură cu zodia Pești. Ce o să te mire aici? Uite, are legătură cu o persoană care cumva vede lucrurile dintr-o altă perspectivă. Are legătură cu o persoană care, nu știu, e sacrificată sau cineva care e blocat sau blocată. Trei de bâte, doiul de monede. Adică și cum se găsește o altă soluție, se găsește o altă cale. Ce o să te mire? Un fel de negociere, văd aici. Iar apoi avem cinciul de spade, luna, o legătură cu zodia Pești. Deci aici ce o să te mire? Uite, aici cineva care își urmărește interesul. Este o persoană care profită de o anumită poziție în care se află. Și avem așa, diavolul, o conexiune cu un Capricorn. Deci, dragilor, surpriză aici are legătură cu o persoană care se concentrează foarte mult pe bani. Da? Are legătură cu o persoană care este foarte dură. Da? E o persoană care e foarte sigură pe ea. Și avem justiția și 4 de monede. E cineva, uite, foarte încăpățânat, da? Cineva care nu vrea să facă schimbarea, cineva care nu vrea să acționeze într-un anumit mod. Hai să vedem ce spune acest oracol. Avem așa, seducție, atracție, flirt, alegeri sănătoase, și o persoană cu inima frântă. Aici poate să fie și cineva care alege să se bucure de viață, cineva care alege să, știu eu, să lase lucrurile toxice în spate. Pentru că e clar aici o persoană care e sacrificată, cineva care nu prea știe ce vrea, nu știe încotro se duce. Da? Pentru unii, uite, poate să fie și o surpriză pe care o aveți de la un narcisist sau o narcisistă. Este și o persoană care, așa cum am zis eu, are nevoie de atenție, are nevoie de ceva anume. Doar că ce văd eu aici, mie mi-apare secure, da? Și avem
despărțire, separare, a opri un pattern. A nu arăta adevăratele sentimente. Avem. Da, deci o persoană ușor falsă, căreia e posibil să nu-i mai meargă treburile. Ia să vedem ce spune acest tarot. Aici, uite, cu ce nu știi tu, avem așa, văduvul, gelozia și cadoul. Aici, ce nu știi tu, uite, e o persoană care e ușor geloasă, da? Este o persoană care este ușor, știu eu, agitată. Parcă e cineva care e pedepsit pentru niște minciuni pe care le-a spus. Sau cineva care a auzit despre niște lucruri care țin de tine, dar e ca și cum nu sunt în totalitate adevărate. Avem moartea și bărbatul. Uite, posibil aici să fie o discuție ciudată între doi bărbați. Avem văduva. Da, pentru unii eu cred aici că e o decizie de pe la nivel mai mare. Judecata și scrisoarea. Eu cred aici că tu primești niște vești destul de interesante, vești de la o persoană suspusă. Iar aici e posibil, da, să te mire, nu știu, sacrificiul pe care cineva îl face. Sau cineva care, uite, tot stă aici, nu știu, lângă un proiect, lângă o situație care deja nu mai funcționează, deja nu mai e în viață, doar că nu vrea să plece. Ia să vedem ce spune și tarotul meu. Aveți aici așa un prieten sincer, un noroc neașteptat și proces și judecată. Aici poate avea legătură și cu o persoană care vă ia apărarea în legătură cu o situație anume. Doar că e o persoană, repet, care are niște probleme în dragoste. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.